Bună ziua și bine v-am găsit! Ne aflăm în orașul Banca Ivanovici și șoseaua Cereita și tocmai ce-am prins cheile de la un super apartament de 2 camere situat la etajul 5 al unui bloc construit în anii 2021. Haideți să vizionăm împreună! În partea din față avem zona de dormitor. Apartamentul are o suprafață totală de 62 de metri pătrați și o suprafață utilă de aproximativ 56 de metri pătrați. Acces direct către balcon din zona de dormitor, acces direct către balcon și din zona de living și bucătărie. Holul este unul foarte, foarte spațios, pot fi făcute anumite modificări dacă se dorește. Avem aici zona de bucătărie și zona de living. Menționez că apartamentul este dotat cu 2 aparate de aer condiționat, centrală termică proprie, rămâne complet mobilat și utilat, după cum îl vedeți în imagini. Mergem mai departe să vizionăm terasa. Terasa care reprezintă piesa de rezistență a acestui apartament, cu o vedere panoramică extraordinară, cu o zonă de vile, o zonă foarte, foarte liniștită, vedere inclusiv la lac. Din păcate, fix în momentul acesta s-a luat curentul pe toată zona și baia nu va putea fi vizionată. Haideți să intrăm să vizionăm și zona de fond, pentru că nu trebuie ratată. Merge făcut cu ușurință aici, un al doilea dormitor, fără probleme. Pentru mai multe detalii și vizionări, vă stăm la dispoziție la 0728 179 796. Nu ezitați pentru orice întrebări sau vizionări să ne contactați.